La Liberaș pentru Ginerică și nevăstica lui Mireasa. Ginerică și Mireasa, Ginerică și Mireasa, Ginerică și Mireasa, Ginerică și Mireasa, eu! Cea mai mare valoare să rămână din seara asta. Și pentru Dobe și pentru Sorin, frații Usturoi și nevestele lor. Dar mare, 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 mare și Cărin, tu mor după tine, tu mor după mine. Numai cu tine să-mi fac viață, când nu mai moral, nici mama, nici tată. Mare, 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 mare și Cărin, tu mor după tine, tu mor după mine. Numai cu tine, so! Clarico Mondialu, pentru Nasu, pentru Ginerică. Bună cizune pentru tot ce iubește Ginerică. Pentru mine salam și copiii mei, că voi iubesc eu atât. Adevărat. Pentru șefa lui Corina de la Milano. Da, pentru Corina în continuare, fără număr. În continuare. Pentru fratele lui Linde, care n-a putut să fie prezent. Și-a cerut scuze. 10 milioane pentru video. 11 pentru toată lumea prezentă. 12 pentru unchiul director. 13 pentru Corina. Unchiurică. 15 milioane pentru toată lumea prezentă și similar acolo. La mondialul, similar, da? Calia mondială și pentru nașul mare. Și finii lui. Hai, hai, hai. Frații Usturoi. Liberaș, Crai, Moșu, Micuțu, toată lumea prezentă. Melodia asta lui nașul mare. Și mondial.